Viața ta, președinte, domnule, cum îl cheamă, Simion, și îți dau scris la notar că nu vei ieși președinte în viața ta. E un vis de-al tău, dar nu o să ieși în viața ta. Îți dau scris la notar, îmi asum ce spun, pentru că am cea mai mare putere în mediul online, da? Și mă urmărește toată România și pe această cale rog toți românii, toți țiganii din întreaga Românie, ba chiar și din diaspora, să nu te voteze în viața ta, fiindcă tu susții că ești mai tare decât Dumnezeu. Să-ți fie rușine, mai tare decât Dumnezeu nu a fost, nu este și nu va fi niciodată nimeni. Da? Toți suntem egali în fața lui Dumnezeu și toți suntem creația lui. Nu putem să spunem noi că suntem mai tari decât Dumnezeu. Să-ți fie rușine și noi să ieși în viața ta, președinte, mai ales după videoclipul ăsta. Dani Mocanu spune